Ce părere aveți? Cine a inventat orașul? Pământul sau cerul? Adică, să mergând mai departe, avem capacitatea să inventăm noi ceva, să creăm ceva, fără ca lucrul ăsta să nu fi fost deja văzut, înțeles, proiectat la nivel de univers? Probabil că dacă aș pune așa întrebarea, probabil că răspunsul ar fi mai simplu. Da, nu putem crea. Dar în sfârșit, probabil că imităm, probabil că, spre exemplu, Cetatea Sfântă, Noul Ierusalim, este pregătită ca o mireasă pentru cine? Pentru noi. Este ceva deosebit despre care Sfânta Scriptură vorbește în termeni pe care nu-i putem să ne imaginăm. Adică și dimensiunile și felul de a fi și așezarea porților și temeliilor, dar mai ales faptul că pleacă de acolo și vine spre pământ. Și se poate spune, iată cortul lui Dumnezeu cu oamenii. Lucrul acesta îmi arată foarte limpede că Dumnezeu este cel ce creează spațiile acestea eficiente pentru niște oameni, un fel de orașe, orașe care pot călători prin spațiu, să fie Cetatea Sfântă un unicat, să mai fie și altele. Nu fac precizări. Doar îmi place să mă gândesc. Evident, în felul ei este unicat. Acolo este templul lui Dumnezeu, acolo este Domnul Iisus Hristos. Se spune că nu are nevoie de soare pentru că slava ei este mielul, ceea ce mă face pe mine să înțeleg că această cetate poate să iasă din spațiul condiționat de sori. Adică nu trebuie neapărat să treacă prin spații unde lumina să vină de la niște sori care luminează, ci Domnul Iisus Hristos și Dumnezeu și prezența lor acolo face ca cetatea ea însăși să fie lumină. Tare frumos! Când Cain, în Geneza, capitolul 4, zidește o cetate, Cain vrea să copieze cerul? Cain preia ideea de undeva? Este sugerată această idee? Cu alte cuvinte, în momentul acela, pământul vrea să copieze cerul. Cam asta este ideea pe care ne-o sugerează Scriptura. Dacă nimic de pe pământ nu este 100% creat aici, ci întotdeauna ideile vin din spațiul în care trăim, atunci cu siguranță că ceea ce a făcut Dumnezeu la nivel de cer constituie un prototip pe care cineva încearcă să îl reașeze undeva pe pământul ăsta. Așa se întâmplă că în Matei capitolul 4 la ispitire, Satan se adresează Domnului Iisus Hristos și îi spune, uite, hai să-ți arăt toate împărățiile pământului. De ce i le-a arătat? I-a arătat orașele frumoase, i-a arătat realizările acestui pământ. Cu ce scop? Dându-i să înțeleagă cumva că și el este un agent al progresului. Că și el este un agent bun. Că el nu doar distruge, cum așa se vorbește în ghilimele despre el. Că, în sfârșit, uite. Uite ce am făcut. Și e foarte interesant că Satan, care văzuse cerul,
în splendoarea Lui, El se poate lăuda cu realizările Lui pământești. El se poate lăuda și spune, uite, eu n-am avut posibilitățile universale pe care le are Dumnezeu, dar sau Domnul Iisus Hristos. Cu toate acestea, cu posibilitățile mele terestre, cu oamenii ăștia, uite ce am realizat. Și realizările Lui nu sunt contestate de Domnul Iisus Hristos. Mântuitorul le-a văzut, ne-a zis că nu sunt adevărate. Daniel însă vine și își încheie cartea lui și spune cunoștința va crește în final. Și această splendoare care este terestră, dar care reușește să se impună, va fi o realitate care va confrunta sufletul, spiritul uman și mintea umană. Să nu uităm că noi trăim vremurile acelea de confruntare, în care splendoarea, lucrurile care se realizează pot, la un moment dat, să fie atât, să aibă un asemenea miraj, să aibă atâta forță, încât ființa umană să fie copleșită de ceea ce se întâmplă aici. Perspectivele pe care le auzim în jurul nostru astăzi sunt perspective de o asemenea forță, încât omul se poate proiecta pe sine în ideea că el poate să fie egalul lui Dumnezeu. Omul android, omul care își propune să iasă din sfera limitărilor lui, să treacă undeva spre infinit, astfel încât să cucerească cunoștință capabilă să-l facă ceva ce este inimaginabil pentru noi astăzi. Toate lucrurile astea sunt puse înainte și ni se arată ca fiind posibile. Există un alt lucru cu care Scriptura vrea să ne obișnuiască și se află în momentul Babelului. Știți că oamenii au început să-și construiască orașul lor, Babel. Și au făcut un etaj, două, trei, patru, nu știu. Cartea Patriarhi și Profeți spune că oamenii începuseră să se mute în apartamentele acestui turn. Era și ăsta un oraș. Un oraș al viitorului care, evident, avea avantaje extraordinare. Dacă ar fi să vorbesc în termeni moderni, oamenii plăteau ca să ajungă acolo sume mari. Un apartament la Babel costa mult. Primii și cei mai bogați deja și-au luat apartamentele cu view, cele mai bine plasate și așa mai departe. Și în timp ce ei își proiectau planurile pentru viitor, Dumnezeu a zis, haideți să mergem, poftiți? Să? Păi de ce? Să le încurcăm limbile. Ca să nu înțeleagă, dar observați dumneavoastră, apare ideea asta că haideți să mergem să le încurcăm planurile pentru că vor izbuti ce și-au propus. Vor izbuti. Cum vi se pare ideea asta? Că dacă n-ar fi intervenit Dumnezeu, omul ar fi reușit să pună ultima piatră în vârful Babilonului. Cum vi se pare? Omul ar fi reușit. Cum ar fi fost istoria? Cu un turn Babel care polariza, care atrăgea la el toată suflarea omenească la nivel global, un turn Babel cu un
birou de organizare planetară, de acolo se emiteau comenzi, porunci și tot Pământul se uita acolo, ca, s-ar fi uitat acolo ca fiind locul de unde trebuie să se vadă lanțul de comandă pentru întreaga planetă. Intervenția lui Dumnezeu împotriva Babelului a fost o intervenție pentru ca nu cumva istoria să fie blocată, furată și acaparată de acest proiect. Din nou, venind astăzi, civilizația este de o așa natură, omul are asemenea proiecte, fascinația este așa de mare, ritmul în care știința merge este așa de uimitor, încât, spuneți-mi, va reuși omul să facă ce își propune sau nu? Se pare că de data asta Dumnezeu le va da voie să meargă până la limita suportabilă, astfel încât cuvântul lui Dumnezeu spune că vor face ceea ce și-au propus. Ceea ce a fost oprit și blocat la nivelul Babilonului se va realiza în ultima generație, în finalul acestei planete, pentru ca să se vadă și să se demonstreze ce înseamnă planul uman desăvârșit fără intervenția lui Dumnezeu. Există în finalul acestei istorii și o perioadă în care Dumnezeu spune, Sfânta Scriptură, că istoria acestei planete va fi fără har. Da? Mult, puțin, e o altă problemă. Este strigătul acela care spune cine este drept să rămână mai departe drept, cine este sfânt să rămână mai departe sfânt, cine este nesfânt să rămână mai departe nesfânt. Sau este momentul în care marele preot este din sanctuar și nu se mai poate mijloci. Sau este momentul în care Apocalipsa 16 spune templul s-a umplut de fum și nu mai putea să intre nimeni în el. De ce este perioada asta de timp? Poate scurtă, poate lungă, nu știu. De ce este perioada asta de timp? Pentru ce e nevoie? Și din nou, scrieri inspirate vorbesc. Este nevoie să se vadă ce înseamnă păcatul neamestecat cu har. Harul este dat la o parte și păcatul în toate aspectele lui hidoase să fie dezvoltat, experimentat, trăit aici. În perioada asta, Sfinții lui Dumnezeu și-au ales traseul lor. Sfinții lui Dumnezeu sunt puși deoparte. Dumnezeu are pentru ei un locaș al milei, astfel încât harul să fie încă asupra lor și Duhul Sfânt încă să-i conducă. Dar planeta aceasta își va vedea în final împlinită sau împlinit visul ei. Împlinite planurile ei. Babelul nu și-a pus piatra de vârf cu ocazia turnului Babel. Babelul își va pune piatra lui de vârf cu ocazia finalului istoriei. Foarte, foarte interesantă perspectiva asta. Și în timp ce lumea merge în direcția respectivă, poporul lui Dumnezeu este chemat într-o altă direcție. Exact așa cum s-a întâmplat și atunci. În timp ce Babilonul își ridica oarecum vârful spre cer și Dumnezeu a intervenit, cam în perioada aia, nu exact atunci, dar nici prea târziu, Dumnezeu îl cheamă pe Abraham și îi spune: Abrahame, ieși din Ur, din țara ta, un alt centru de civilizație care rivaliza la vremea respectivă cu Babilonul. Un alt centru. Ieși de acolo, din țara ta, și vino că-ți dau o țară.
Și cuvântul lui Dumnezeu ne vorbește despre Avram ca Abraham. Evrei 11 cu 14, hai de la 13. În credință au murit toți aceștia fără să fi căpătat lucrurile făgăduite, ci doar le-au văzut, le-au urat de bine de departe, mărturisind că sunt străini și călători pe pământ. Observați, vă rog, statutul lui Abraham: străin și călător. În timp ce pe de-o parte la Babilon se încerca să se creeze acel centru de comandă pentru întreaga planetă, pentru acel centru global de conducere, el, Abraham, se pregătea să fie străin și călător pe pământ. Cei ce vorbesc în felul acesta arată deslușit că sunt în căutarea unei patrii, în timp ce respectivii încercau ca prin Babel să pună bazele unei organizații terestre, astfel încât să fie patria tuturor generațiilor care au trăit în perioada respectivă, el arăta că el nu și-a găsit încă patria. Dacă ar fi avut în vedere patria din care a ieșit, deci Urul, s-ar fi putut întoarce înapoi, zice versetul 15. Dar dorea o patrie mai bună, adică o patrie cerească. De aceea lui Dumnezeu nu este rușine să se numească Dumnezeul lor, căci le-a pregătit un oraș. Le-a pregătit un oraș, o cetate. Cetatea Sfântă, Noul Ierusalim. Și prezența exemplului lui Abraham aruncă în aer modelul Babilonului. Peregrinul Abraham este mai prezent în istorie decât este prezent turnul Babel. Este mai prezent decât Babelul. Are continuitate, are urmași, are provocări extraordinare pe care le face lumii. Îl are pe Domnul Iisus Hristos. În timp ce Babilonul cade și este anunțată căderea, despre urmașii lui Abraham se spune că ei vor moșteni pământul. Perspectiva asta, eu zic că este perspectiva ultimei generații și perspectiva noastră de acum. Imperiile au fost caracterizate de un lucru specific lor. Spre exemplu, Imperiul Babilonian este un imperiu care se întinde pe mii de kilometri pătrați. Cu toate acestea, el este reprezentat de o singură cetate, Babilonul. Roma, Imperiul Roman, înconjoară Mediterana. O singură cetate este Cetatea Sfântă, Roma. Ierusalimul. Cele 10 seminții, cele 10 triburi sunt toate foarte importante. Dar vă rog să observați că nu se întâmplă nimic câtă vreme Ierusalimul mai stă încă pe picioare. Cele 10 triburi la un moment dat sunt luate de asirieni. Împăratul Babilonului vine și cucerește tot. Câtă vreme mai rămâne însă Ierusalimul pe picioare, încă nu s-a întâmplat nimic. Pentru că asta este perspectiva. În noaptea în care capul de mână a scris pe zid Mene, Mene, Tekelu, Farsin, medoperșii cuceriseră tot teritoriul în jurul Babilonului. Rămăsese Babilonul.
Cu toate acestea, împăratul a dat un ospăț tuturor celor ce erau în oraș, pentru că a vrut să demonstreze un lucru, și anume că pot să cucerească ei tot pământul. Dacă nu cuceresc Babilonul, încă nu s-a întâmplat nimic. Și în noaptea aceea, el a dat respectiva petrecere pentru a arăta că nu se întâmplase nimic. Babilonul e încă pe picioare, încă pe picioarele lui. Asta este forța. Asta este forța unui oraș, la urma urmei. Forța unui principiu de viață, unui fel de viață, unui fel de a fi. S-a luptat Ierusalimul și Babilonul, cele două orașe. Nu s-au luptat suburbiile lor, oamenii care trăiau în muntele lui Efraim sau în câmpiile Palestinei. Nu, nu despre asta este vorba. Când se spune în Matei 24, Ierusalime, Ierusalime, de câte ori am vrut să strâng pe copiii tăi, cum îi strânge găina puii sub aripi și tu n-ai vrut, iată, ți se lasă casa pustie. Aici este momentul în care Dumnezeu are de-a face cu un decret asupra orașului, care înseamnă un decret asupra poporului întreg. Haideți puțin să ne gândim în ce an au fost puse cuvintele astea ale Domnului Iisus. În ce an? În ce an a căzut Ierusalim? 70. 40 de ani. Ce s-a întâmplat în acești 40 de ani? De ce n-a căzut Ierusalimul imediat? În momentul în care a zis, iată, vi se lasă casa pustie, Dumnezeu dă un decret asupra Ierusalimului din ce punct de vedere? Spiritual. El spune, e apostazie peste tot. Ți-ai pierdut rostul. Și decretul marchează vârful de apostazie al poporului Israel. De ce a mai durat încă 40 de ani? Poftiți? Mai era posibil să se întoarcă? În momentul în care, în anul 34, martirul Ștefan este martirizat de către iudei, și cei ce l-au omorât pe Iisus Hristos încep să omoare și pe urmașii acestuia. Ce se întâmplă? Vă rog să observați cei 40 de ani în care poporul evreu nu face altceva decât distruge pas cu pas încă o componentă foarte importantă a oricărei vieți spiritual-religioase, și anume cultura. În anul 30, Dumnezeu a spus că poporul Israel a apostaziat. Cu toate acestea, a rămas templu, au rămas jertfele, au rămas tradițiile, au rămas... Ce formează astea? Formează o cultură. Datorită culturii, poporul mai rămâne încă 40 de ani. Timp în care el nu face altceva decât, după ce a apostaziat spiritual, el distruge și cultura biblică pe care o avea. O distruge. Se transformă în oameni care persecută pe alții. Iosif Flavius vorbește despre faptul că a ajuns acolo încât să pângărească sabatul. Iosif Flavius vorbește despre istoria lor, arătând că ei au reușit să distrugă pe cei mai buni oameni ai lor. Au linșat, au ucis pe marii lor preoți, în condițiile în care nu s-au înțeles între ei. Și așa mai departe. Și istoria ne arată și ne demonstrează că după momentul în care Domnul Iisus Hristos le
îi avertizează despre apostazia lor, anii de har despre care dumneavoastră vorbiți, cei 40 care au mai rămas, nu sunt altceva decât ani în care ei se autodistrug și din punct de vedere nu al spiritualității lor, că asta murise odată cu ceea ce spusese Domnul Iisus Hristos, dar și în legătură cu lucrurile bune pe care le mai aveau, cu așa numita cultură minimă biblică pe care o aveau. Dacă am reușit să mă fac înțeles, atunci merg puțin la noi și aș putea spune următorul lucru. Există momente de apostazie serioasă în rândul creștinismului. Momente de apostazie. Momentul în care creștinii se ridică împotriva legii lui Dumnezeu. Momentul în care creștinii iau jertfa Domnului Iisus Hristos și o abordează ușor și fac din har un har ieftin. Momentul în care creștinul acceptă păcatul și spune sau spun că în felul acesta ei înțeleg mântuirea. În momentul acesta se poate vorbi despre apostazia creștinismului la nivel general. Dar după asta există un timp în care ceea ce urmează este distrugerea acelor principii sociale, economice, politice, care au generat din creștinismul biblic. Care au generat din creștinismul biblic. Ceea ce se întâmplă astăzi, noi trăim lucrul acesta cu ochii noștri. Și vă rog din tot sufletul să vedeți aceste lucruri. Ellen White vorbește despre faptul că la Revoluția franceză sau Revoluția franceză s-a întâmplat datorită faptului că biserica din vremea de atunci distrusese clasa de mijloc a Franței. Și Franța nu mai avea clasă de mijloc. Avea doar câțiva oameni în vârf care îi conduceau pe ceilalți, iar jos era pătura săracilor. Și atât. Iar cei care munceau, cei care reușeau să facă ceva în societate, erau alungați din Franța datorită persecuțiilor pe bază religioasă. Și hughenoții au fost dați afară din Franța. Floarea națiunii era clasa de mijloc. Observați, vă rog, cum valori de felul acesta dispar astăzi. Clasa de mijloc este din nou eliminată. Individualismul, responsabilitatea individuală este din nou eliminată. Libertatea este dată la o parte. Sunt lucruri care se pierd și nu se pierd în virtutea sau având în vedere că se câștigă alte valori și devenim mai bogați, ci se pierd și nu le vom mai recupera niciodată. Și toate aceste valori sunt valorile Scripturii, valorile Bibliei. Dumnezeu spune despre lege că este legea slobozeniei sau legea libertății. În momentul în care oameni ai națiunii noastre vorbesc despre faptul că nu avem nevoie de libertate, ei elimină în felul acesta valori pe care Scriptura ni le-a dat. În momentul în care se ridică cineva și vorbește împotriva noțiunii de proprietate, spre exemplu. Și ni se spune că nu veți avea nimic și veți fi fericiți. Este dat la o parte porunca lui Dumnezeu care i-a spus lui Adam să lucreze grădina, să o păzească, că e a lui și i-a dat-o Dumnezeu. Și în felul acesta l-a întregit. Biblia arată că omul se întregește spiritual prin faptul că deține,
posedă o proprietate și o administrează. Și modul în care o administrează ilustrează, până la urmă, întregirea lui spirituală. Toate lucrurile astea nu țin neapărat 100% de spiritualitate. Țin de cultura care derivă din spiritualitate. Și vă rog să observați această etapizare. Întâi apostazie și apoi ce urmează după apostazie? Distrugerea celorlalte valori, că sunt culturale, că sunt economice, că sunt... Se distrug toate. În momentul în care nu mai ai acel element al credinței care să susțină toate aceste valori, acest element motivațional care este fundamentul valorilor creștine, valorile acestea creștine vor dispare. Și suntem în momentul în care întreaga societate lucrează cu cea mai mare putere pentru a distruge valorile creștine pe care noi le-am avut. Întrebarea mea este în final, unde suntem din punct de vedere al timpului și al istoriei? Se spune foarte mult, de foarte multă vreme se spune că suntem la sfârșit. Întrebarea mea este însă, cât de la sfârșit suntem? Pentru că aș vrea să atrag atenția asupra acestui lucru și anume, în modul foarte serios, va trebui să înțelegem că din punct de vedere al mersului evenimentelor, ele ne arată că bornele kilometrice sunt foarte avansate. Dacă ar trebui să compar cumva istoria veche cu istoria nouă sau istoria prezentă, atunci aș avea curajul să spun că, așa după cum a existat o apostazie națională pe care a definit-o Domnul Iisus Hristos în Matei 23, atunci când a zis, iată, vi se lasă casa pustie, și apoi au mai rămas 40 de ani în care poporul Israel n-a făcut altceva decât s-a autodistrus din punct de vedere al culturii, al economiei, al politicii și așa mai departe. Deci dacă ar trebui să ne localizăm, ar fi undeva aici. În perioada asta. O perioadă în care națiunile nu se mai îngrijorează de multă vreme de starea spirituală a lor. Au depășit nivelul ăsta. Au trecut acolo unde națiunile luptă împotriva a ceea ce a mai rămas din spiritul creștin în celelalte forme de existență națională pe care le avem în jur. Ce face biserica în momentul ăsta? Ce fac eu? Ce facem noi? Evident, vă voi invita ca în continuare, în întâlnirea noastră de sabat care urmează, să analizăm puțin ceea ce spune Domnul Iisus Hristos că se întâmplă sau că se va întâmpla la dărâmarea Ierusalimului. Și acolo, în Matei 24, în Marcu 13, Mântuitorul se uită înainte și vorbește despre ceea ce se va întâmpla în timpul acesta. Și toate lucrurile acelea se vor reedita înaintea ochilor noștri în zilele care vor urma. Dacă ar trebui în momentul ăsta să mă întreb, Doamne, ce pot să-mi spui în seara asta? Dacă lucrurile sunt atât de înaintate, ce aș putea să fac eu în momentul ăsta? Dragii mei, n-aș avea altceva de făcut decât tot în cuvintele Domnului Iisus Hristos să dau o pagină mai departe, pentru că eu am rămas la Matei 23 și să ajung la Matei 25 și să citesc puțin din pilda celor 10 fecioare.
Și în pilda celor 10 fecioare, să mă văd pe mine, biserica mea și eventual poporul Israel din vremea respectivă, dormind în timp ce lucrurile se întâmplă sub ochii noștri. Foarte provocator. S-au întâmplat lucruri extraordinare de foarte multe ori în timp ce ucenicii dormeau. S-a întâmplat schimbarea la față și ucenicii au dormit. S-a întâmplat Ghețemaniu și ucenicii au dormit. Mai departe spune că și mirele vine și ucenicii dorm. Ce ar trebui să se întâmple ca noi să ne trezim? Ce ar trebui să se întâmple pentru ca conștiința noastră să se deschidă și să ne dăm seama că fiecare clipă care o trăim astăzi are o valoare veșnică. Încă mai putem să întoarcem carul. Încă se mai poate. Dacă cumva direcția e greșită, încă mai putem să ne întoarcem. Asta se numește pocăință. Încă ne mai putem pocăi. Dacă cineva s-ar trezi și ar vedea, păi, dar chiar nu stau bine, chiar nu m-am pregătit, chiar sunt gata să mă prăbușesc. Cu o secundă înainte să se prăbușească, încă e o dovadă de maximă înțelepciune și de maxim har din partea lui Dumnezeu. Încă se mai poate. De ce dă Dumnezeu har în vremea asta? În timp ce temeliile se sfarmă, temeliile lumii se sfarmă, de ce dă Dumnezeu har? Pentru mine. Pentru lume. Pentru noi. Cum ar trebui să ne întoarcem? Matei 25, în pilda celor 10 fecioare, zice că ar trebui să ne luăm candelele. Ce sunt candelele? Ce sunt candelele? Cuvântul lui Dumnezeu. Ar trebui să ne luăm candelele, să le luăm în mână. În candele trebuie să fie ulei. Ce-i uleiul? Duhul Sfânt. Orice om care are candelă, se uită să vadă cât ulei are. Un, doi. Dacă uleiul mai arde. Și dacă ăsta două nu sunt, adică nu e nici ulei și nu mai arde, ar trebui să fie un moment de groază în care cineva ar trebui să alerge, că până și fecioarele neînțelepte s-au dus să ceară ulei. Ar trebui să existe un moment de trezire în care să se audă strigătul ăsta: dați-ne și nouă un de lemn. Ar trebui să strige cineva: vrem un de lemn. Și aprinde, Doamne, candela. Și dacă este încă har, se mai poate face ulei, în rost de ulei. Se mai poate încă aprinde focul în candelă, dacă este încă har. Dacă nu este har încă, atunci îi târziu să te duci și la piață. Deci, astăzi, cât încă este har, v-aș ruga, ia uitați-vă puțin în candelă. Vedeți ce se întâmplă. Nu vă uitați în candela altuia. Uitați-vă în candela. Să vedeți cum e. Negociați cu Domnul Iisus Hristos în sanctuarul ceresc. Vorbiți cu El în legătură cu Duhul Sfânt, pentru că nouă ni se spune că Duhul Sfânt va fi trimis de unde? De la Tatăl. De la Tatăl. Prin mijlocirea Domnului Iisus Hristos. Haideți să vorbim cu El și să-i spunem: Doamne, am cam puțin ulei în candelă. Dăm și de rezervă. Doamne, nu ard.
Aprinde! Doamne, fă ceva! Pe ultima sută de metri, înainte să se audă strigătul, iată mirele ieșiți în întâmpinare, Dumnezeu încă se mai luptă cu noi pentru o trezire eficientă. Dumnezeu să ne ajute. Amin. Tatăl nostru, în numele scump al Domnului Iisus Hristos, trăim minute de har pe care ajută-ne, Părinte, să le prețuim. Te rog frumos, trezește conștiința și mintea noastră. Pentru ca cercetarea candelelor și a uleiului să fie cu rost și cu eficiență în dreptul fiecăruia dintre noi. Fă, Doamne, ca biserica aceasta din Loma Linda și celelalte din alte părți să nu-și trăiască adormirea, ci să-și trăiască trezirea, redeșteptarea, sensul și rostul pe care Tu l-ai dat fiecăruia dintre noi. Părinte, pune în noi neliniștea necesară pentru ca amorțeala și somnolența să sară, să fie dată la o parte, Părinte, și un spirit de cercetare profundă și de autoevaluare să pună stăpânire pe noi. Și, Doamne, dacă nu ne vedem propria noastră stare, fă, Doamne, ca ceea ce se întâmplă în jurul nostru să ne trezească. Ajută-ne să ne luăm Bibliile și Scripturile la cercetare profundă, cum n-am făcut-o niciodată până acum. Fă, Doamne, să ne lăsăm conduși de Duhul Tău cel Sfânt. Și fă ca dragostea care s-a răcit să arde din nou. Te rugăm acestea în numele Domnului Iisus. Amin.